Bine ai venit în video numărul 11. Acest video este un bonus la cursul și trainingul video Controlul și determinarea emoțiilor. Și dacă vrei să treci peste instabilitățile emoționale, atunci primele 30 de practici din toate cele 10 videouri de mai devreme din cursul video complet îți vor arăta exact modalitățile, tehnicile, secretele despre cum să ai această capacitate să-ți gestionezi tu singur stările, emoțiile, trăirile înăuntru și să nu mai fii vreodată afectat de ele. Azi, dar înainte ca să spun ce facem azi, mi-aduc aminte că Carl Gustav Jung zicea acum vreo 80 de ani, prietenul nostru Jung, că transformarea din întunecime în lumină sau din apatie în mișcare fără emoție nu se poate face. Din acest motiv m-am gândit să mai vin și cu acest bonus, cu încă 3 practici zilnice pe care le poți face tu ca să gestionezi corect emoțiile în tine și să fii capabil, pentru că poți, de cât mai multe sentimente și emoții productive vieții tale, cât și altora din jurul tău, ca tu să te simți bine în pielea ta. Practica numărul 31. Zilnic un lucru de făcut pentru cineva. De ce acest lucru? Poți să dai un prânz, poți să dai o floare, poți să dai o ciocolată, lucruri mici. Poți să dai o îmbrățișare, poți să dai un ceai sau o cafea, ce bea fiecare. Când tu aduci ceva pentru cineva de la tine, putere, ca un om putere ce ești, cu atât mai mult tu începi să oferi și cu cât mai mult tu oferi, cu atât mai mult primești. E și acea metaforă spusă de Buddha, cu cât mai multe sau dintr-o singură flacără, dintr-o singură lumânare se pot aprinde până la 1000 de lumânări fără ca lumânarea în care a fost aprinsă să fie afectată. Așa și cu tine. Cu cât mai mult poți aprinde lumina în alți oameni, oferindu-le mici lucruri, cu atât mai mult tu vei câștiga fără să fii afectat. Când oferi, este un sentiment de generozitate, este un sentiment de mă face să mă simt bine pentru că îmi ajută aproapele, după spusele creștine, e util să o facem, și să aduc starea atât în mine cât și în el de prietenie, de amiciție, poate de familie, încât noi să ne simțim bine. Și când fac asta, numărul emoțiilor mele productive înăuntrul meu cât și a altuia cresc. Și cu cât mai mult am, cu atât mai mult voi fi capabil să le păstrez înăuntrul meu, cât și să le generez, să le furnizez din înăuntrul meu altora. Puneți, dacă vrei, un reminder pe telefon sau fă-ți un ritual. Ritualurile sunt bune, sunt utile, de a face un lucru mic. Poți deschizi portiera unei doamne sau unui domn, chiar dacă ești femeie. Poți să treci un pic peste barierele, poate bunor maniere, și să faci lucruri care le fac și bărbații, să le facă și femeile. De ce nu? Pentru că e un gest frumos de amabilitate să ajuți pe cineva, poate pe cineva mai în vârstă, sau poate să oferi locul la metro, un autobuz și așa mai departe. Cu cât mai multe din aceste bune maniere le oferi cu inima largă, acestea, venind de la tine, putere, cu atât mai mult tu strângi și furnizezi și ești capabil să gestionezi corect emoțiile. Practica numărul 32. O vrei? Oprești exprimarea dificultăților tale. Toți avem conflicte, probleme, nu avem încă soluțiile la îndemână și stăm uneori în dificultatea găsirii unei soluții și uneori ne este greu. Ei bine, avem graba sau tendința să le exprimăm cu alții, cu părinții, cu cei dragi și să spunem că am pierdut trenul, nu ajung la timp, nu pot să fac, nu pot să pregătesc această masă pentru că mă doare cotul. Tot felul de argumente sau scuze pe care noi le
le povestim altora pentru că noi nu putem să facem ceva, nu găsim o altă soluție. Că am pierdut trenul, puteam să iau taxe, puteam să fac autostopul. N-am putut să fac de mâncare, nu-i nimic, treceam peste durerea mea fizică și făceam de mâncare altor oameni pentru că așa m-am asumat să o fac. Și așa mai departe. Când noi avem tendința să ne plângem și să ne exprimăm dificultățile altor oameni despre ce ni se întâmplă nouă, ce necazuri avem, ce probleme avem, ce situații conflictuale avem, cu atât mai mult aceste situații devin reale. Devin încă o dată, că le exprim acum, și încă o dată că le exprim peste o zi, din nou reale. Și cu cât mai des exprim dificultățile din viața mea, cu atât mai reale vor deveni în viața mea. Dacă doar le-am observat și merg mai departe fără să le exprim cu alții, atunci am puterea să le micșorez în energia lor. Când vorbesc despre ele, aduc energia în față din nou despre ele și mă voi vedea mai puțin capabil să le rezolv în viitor. Și dificultățile mele exprimate tot timpul de-a lungul vieții le voi face și peste un an și peste 10. Dacă astăzi îmi dau mie sugestia și am puterea să opresc exprimarea dificultăților mele, eu, cu timpul, voi reuși să schimb modalitatea prin care văd aceste dificultăți. Și anume nu vor mai fi dificultăți, ci niște evenimente pe care eu trebuie să le rezolv și să le fac bine. Atunci, cu timpul o să vezi că tu ești cel care pune atenție în construcția emoțiilor interioare. Repetând ce ai făcut 30 de ani în urmă, adică să ne plângem de ceea ce ni se întâmplă, nu faci decât să promoveze mai departe acest cult. Cu cât mai mult oprești astăzi și mâine și îți faci un mic ritual din a nu te mai exprima cu dificultățile tale altora, cu atât mai mult tu strângi putere în tine să treci prin ele, nu pe lângă, și chiar să faci ceea ce tu vrei să facă alții cu tine. Asta e bunul simț. Să ofere altora ce vrei ca alții să-ți ofere ție. Și tu nu ai vrea ca ei să-ți ofere din dificultățile lor. 33. Practica 33, exercițiul numărul 33 în acest video bonus pentru tine despre controlul și determinarea emoțiilor, despre cum să-ți stabilizezi, să gestionezi corect trăirile și emoțiile încât să te duci cu energie pe drumul vieții. Creează un ritual de putere sau determinare. Ei bine, dragi moșului, e nevoie ca eu să fac un lucru în plus. Putere, determinare. E nevoie de un ritual pe care pot să am așa. Pot să am, hai să fac un pătrat. Pot să am rugăciune. M-am gândit la 4, vi le spun. Pot să am altar. Pot să am mudră. Pot să am cuvânt. Aceste 4 se pot face ca modalitate prin care eu aleg repede să îmi schimb starea dintr-una negativă, să transform, cum spunea și prietenul Gustav Jung, că poți transforma apatia în mișcare emoțională doar cu o determinare a emoțiilor mele. Și ce se întâmplă? Eu am nevoie de acest ritual ca să creez putere, determinare în mine, să pot să dau mai departe, nu să mă las influențat. Rugăciunea, mulți oameni o folosesc, musulmani, creștini, catolici, hinduși, oferă ofrande divinității prin modalitatea de a îndepărta gândurile mundane sau gândurile omenești, dorințele omenești și a sta în comuniune cu divinitatea mai mult, încercând să mă recâștig pe mine prin rugăciune. Iarăși, altarul este un loc pe care tu ți-l faci ca un loc de unde tu faci cuvinte frumoase atât ție cât și divinității. Știm foarte bine că altare sunt în toate locurile, în biserici, moschei,
piramizi și așa mai departe, în multe locuri sacre, oamenii și-au creat un altar pentru a fi determinați să se liniștească și să poată să gestioneze mai ușor emoțiile sau trăirile către afară. Cuvântul poate să fie un declanșator prin care eu spun stop negativităților și am un cuvânt de acum, am un cuvânt de putere, am un cuvânt de iubire sau orice cuvânt îți pui tu înăuntru, ca atunci când spui acel cuvânt să schimbi starea complet. Este un declanșator pe care tu ai nevoie să repeți până când devine real. Și acest declanșator poate să fie orice cuvânt, știi tu că este un puternic cârmaci la nava ta. Când strigi acel sau spui acel cuvânt în interiorul tău, tu să fii capabil să deschizi ritualul de determinare a emoțiilor și să-ți duci sau direcționezi emoția pe care tu o dorești așa cum o dorești. Orice cuvânt poate să fie folosit aici cât timp tu ai în el puterea. Multe cuvinte pe care noi le folosim, nu le cunoaștem într-adevăr etimologia, dar le putem da un sens pe care ceilalți să înțeleagă. Dar pentru mine, care un cuvânt ar trebui să știu ce sens are fiecare cuvânt, cu cât mai mult dau un sens mai profund unui cuvânt, cu atât mai mult el devine real. Și dacă vreau să ies într-o stare negativă și spun gata, înseamnă gata cu acea clipă de acum 5 secunde, las în urmă ce a fost și merg mai departe către cum vreau eu. Dacă am spus gata, am lăsat trecutul în spate, emoția negativă în spate, problemele în spate, situațiile dificile în spate, conflictele în spate și o iau de la capăt. Deci ca și cum n-au fost și merg mai departe. Mudra, multe tradiții le fac, ați văzut în creștinism, este acest semn, în multe din icoanele rusești, creștine, italiene apare acest semn, în Orient este așa, mulți mai fac acum așa ca semn de pace interioară și de legătură divină, mulți mai fac așa cum fac budiștii, semn de liniște și calm interior. Fiecare mudră este asociată, în trecut erau asociate mai multor planete. Era Marte, Saturn, Jupiter, Uranus, Mercur. Acum nu se mai știe acea cunoaștere a planetelor cât se știe simbolul fiecărui gest. De exemplu, ăsta mai e folosit, cum e și la creștinism, e simbolul soarelui sau mudra soarelui în care noi suntem capabili să oferim lumină în jur. Aceste lucruri pot să fie folosite când avem o situație negativă și trebuie să ieșim din ea și creăm ritualul puterii sau determinării printr-o mudră, oricare vreți voi să fie, oricare vrei tu să fie, încât, dacă faci asta sau orice vrei tu, da, cum fac orientale așa sau așa, cu atât mai mult tu devii capabil să pui atenția pe ceva ce vrei să te conectezi cu ceva mai sus decât tine sau cu o putere interioară de-a ta sau cu un câștig foarte mare de al tău și să treci cu succes prin acea situație conflictuală. Dragii mei, v-am dat aceste 4 modalități prin care puteți crea un ritual de putere și determinare emoțională și le puteți aplica în fiecare zi când aveți o situație negativă. Cu cât mai des le practicați, cu atât mai mult ele vor deveni reale și cu cât mai mult vor deveni reale, cu atât mai mult veți fi mai sănătoși, mai puternici în interior, veți oferi mai mult în jur și veți deveni atât de calzi și atât de buni și atât de curați, încât cu siguranță veți fi referințe pentru mulți alții din jurul vostru. În speranța în care aceste 3 practici în plus, pe lângă cele 30, vă sunt utile, vă spun să ne revedem cu bine.